Am zis, unde e Barsu încolo? Urmă că e încolo! Tăine, bune a făcut că e Barsu încolo. Că a început să râdă, să... Acum... Deci, Zarica, dacă mă vede la mine prima dată, zice, bă, unde e Barsu? Ăia rechinii de la piață. De la catedrală. Da, acolo și eu cu ăsta. Bă, unde e Barsu? Încolo! Du-te, mă, acolo, fă pira la intrare. Cine-l cu după lângă? Mai sunt și țiganii ăia de la Alba Neagra. Baiul cu ăia, cu tot. De pericol, ne strângem acolo. Dar cu Zarică, cu ăsta, paznicul de la Sătioară. Și cu Neagică, știe, și Neagică joacă. Eu ce unul la urs, paznicii toți. Bă, unde e, mă, Barsu? Încolo, mă! Fane unde? Tot încolo! Băi, sărăcu, băi, nu e mă să la Barsu încolo! Da, Barsu tot încolo rămâne! Nu te mai potolești. A apucat și pe Barsu. Nu. Sunt Videouri. Hai să mănânci și cu ceva. Păi dar nu mi-e ce mai mâncai? Ce mâncai? Că-ți luat cătărie? Mâncai de pula. Am comprat la fin. Nu l-o prinde. E 7%. Pune mai mult pe rog. Pune mai mult. Și ca să vii păgătă pe ăsta? Să-l băgă copiii. A, copiii, da. Au cablu de la. Nu. Nu are capul, da. Mi s-a trimis-o? Da, uite. Mi s-a trimis-o? Orice telefon care are Bluetooth, să cumpără un dispozitiv cu Bluetooth și să trimite la orice dispozitiv. Nu. Nu-i treabă. La iPhone nu. Deci nu are Bluetooth iPhone? Ba da, dar nu poți de la unul normal să trimiți la iPhone. Am încercat. Am încercat și nu merge. Am încercat. Păi aduceam laptopul, dar n-am știut. Dar niciun radio. Un radio normal. La mașini. La mașini. Dacă prinde. Prin CCF. Dacă măsura cu așa de vedere. La Târgu Jiu emite mai mult de popular. Păi încercăm să vedem dacă prinde? Da. La mașina asta? Da. Păi nu știu asta, dacă poate rămâne fără baterie. Ia vină. Dacă merge după aia... Da. Mi s-a trimis, cred. Da. Da. Cu ce e? De asta e, dar cum îi dau? Să nu se facă mai mare. Să nu se facă mai mare. Imagina. Bă, da. Asta e pălăria mea. Nu e? Și ce poze mai ai? Ce poze? Da. Ce poze? Ai făcut niște poze, dar nu știu câte. Ia. Vreau să văd în ce muzică ai? Richard Parker! Ce muzică? Muzică nu, m-am spune că de asta. Nu. Asta este păiuțana de mănânc de pe care de țapă. Era o melodie, eu lucrez la Motru Milan.
Eu nu știu, înțeleg ce aplică tot nimic. Deu pe nimic. Vai cu ce ca să joci. Am de unde și nu de... De... E bun să faci bine să te faci. Acum triste. Acum, de acum. Ia-și lua cu ce ca să joci. Pentru că tot aia e. Îmi dau gura pe furici, alunișul iarbă verde, unde nimeni nu te vede, alunișul iarbă neagră. Unde-i o părătoasă, am noi să facem casă, alunișul iarbă verde, unde nimeni nu te vede.